Salutare lume, nu este Vlad, azi voi face un nou clip de Minecraft. Single player, pe o mapă, dar cred că știți mapa. Uite. Bachitul. Hopa. Astăzi voi, doar 3 minute voi face acest episod. Foi. Ui. Lag a fost. Fac doar un meci și apoi o să intru pe o mapă mai tare. Uite, hai mereu mă mișcă. Ui! Bă, ce mai $2. Ia, cine să scrie el aici? Ia, mă, ia. Uci! Ia, stai, nu mai am și aici. Ia, uite că nu. Ui! Mai dau mine. Și mai dă la mine. Ia, uite cine să scrie el. Îți face și eu un drum. Uci! Ia ce moțânchi ai. Foai. Ies, intru pe mapa mea. Uite. Opa, ha. Care era mapa? E mai fost. Uite asta. Este cea mai tare mapă. Așteptați. Dui. Uite. 12-2. Dacă intru mulțumesc. Ce mă, pe asta nu am spus niciodată. Iată, da. N-am nimic. Da pe acolo. Players. Uite, gata. Ce? Oh! Ce trebuie să fac? Să mă bat? Oh! Bă, ce? Ce babă e asta? Eu vreau să mă bat. Ce? Pot să cred. Ce babă asta? Ia, nu. Pot să bag. Ce băitul ăsta bine. L-am spart. Vreau să nu mai bag pe aia, că e prea cronică. Să mă bag pe asta. Să văd ce mai are și asta. Nu știu ce are. Asta sau asta? Asta. Da. Asta o știu, și mică rău. Ce-i ăsta? Du-te. Oh. Asta cine? Da. Acum am dat. Eu vreau un roșu, mereu câștigă roșu. Cred că mereu. Că am mai încercat și o câștigat. Uitare. Ce tare era.
Share. Ce scrie ăla? Share. O să vedem oameni cu cheia asta. Uite, dacă cu bulgări, cu daște. Drrrr, hai țiperi. Ia uite pe blui. Brrr. Iui. Trag de-asta de viață. Sau ce? Da, uite. Brrr. L-am spart. Ești pe ăla, sparge-ți-l. Da, am avut dreptate că câștigă. Mereu roșu. Ce mă spart! Deci, asta meciul ăsta mă spart. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua. Pa, pa!